Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu ne-am văzut, multă vreme au trecut. Și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Ia, eu fac ce fac de mult, iar naviscolul ascult, crengile-mi rupându-le, apele astupându-le, troienind cărările și gonind cântările. Și mai fac ce fac de mult. Vara doina mi-o ascult, pe cărarea spre izvor ce l-am dat-o tuturor, umplându-și cofeile, mi-o cântă femeile. Ce te legeni, codrule? Fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ. De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi le rărește. Bate vântul, frunza îndungă, cântăreții mi alungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările trec? Somnoroase păsărele, pe la cuiburi se adună, se ascund în rămurele. Noapte bună, noapte bună. Doar izvoarele suspină, pe când codrul negru tace. Dorm și florile în grădină. Dorm în pace, dorm în pace. Trece lebăda pe ape, între trestii să se culce. Fie țângerii aproape, somnul dulce, somnul dulce. Peste-a nopții ferie se ridică mândra lună, totu-i vis și armonie. Noapte bună, noapte bună. Fiind băiet, păduri cu trăieram și mă culcam ades lângă izvor, iar brațul drept sub capiu mi-l puneam să aud cum apa sună în citișor. Un freamăt lin trecea din ram în ram și un miros venea adormitor. Astfel, ades, eu nopți întregi am mas, blând îngânat de-al valurilor glas. În locul lui menit din cer, Hiperion se-ntoarse și ca și în ziua cea de ieri lumina și-o revarse. Căci este sara n-a sfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit și tremurând în apă și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândrii tei ședeau doi tineri singuri. Mai am un singur dor. În liniștea serii să mă lăsați să mor la marginea mării. Să-mi fie somnul lin și codrul aproape. Pe-ntinsele ape să am un cer senin. Nu-mi trebuie flamuri, nu voi sicriu bogat, ci mi-mi împletiți un pat din tinere ramuri. Și nimeni în urma mea nu-mi plângă la creștet, doar toamna glas să dea frunzișului veștet. Pe când cu zgomot cad izvoarele într-una, alunece luna prin vârfuri lungi de brad. Pătrunze talanga al serii rece vânt, deasupra-mi teiul sfânt să-și scuture creanga.
la mijloc de codru. La mijloc de codru des toate păsările ies, din huceac de aluniș, la voiosul luminiș, luminiș de lângă baltă, care-n trestia înaltă, legănându-se din unde în adâncui se pătrunde, și de lună și de soare și de păsări călătoare, și de lună și de stele și de zbor de rândunele, și de chipul dragii mele. Povestea codrului de Mihai Eminescu. Împărat slăvit e codrul, neamuri mii îi cresc sub poale, toate înflorind din mila codrului măriei sale. Lună, soare și lucefer el le poartă în alui herb. Împrejurui are dame și curteni din neamul cerb. Crainici iepurii cei repezi purtători îi sunt de vești. Filomelei țin orchestrul și izvoare spun povești. Peste flori ce cresc în umbră, lângă ape pe potici, vezi bejănii de albine, armii grele de furnici. Hai și noi la craiul, dragă, și să fim din nou copii, ca norocul și iubirea să ne pară jucării. Hai la codrul cu verdeață, unde izvoare plâng în vale, stânca stă să se prăvale în propastia măreață. Acolo, în ochii de pădure, lângă bolta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță, eu pe un fir de romaniță voi cerca de mă iubești. Sara pe deal, buciumul sună cu jale, turmile urc, stelele scapă dintale, apele plâng, clarii zvărând în fântâne, sub un salcân, dragă, mă aștepți tu pe mine. Luna pe cer trece așa sfântă și clară, ochii tăi mari caută în frunza cea rară. Stelele nasc umes pe bolta senină, pieptul de dor, frunte de gânduri țiplină. Nourii curg, raza lor șiruri despică, streșene vechi, casele în lună ridică, scârții în vânt, cumpăna de la fântână, vale în fum, fluire murmură în stână. Adesea-mi trecut, mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. La geamul tău ce strălucea, privia cât de des, o lume întreagă înțelegea, tu nu m-ai înțeles. Geamul tău ce strălucea, privia atât de des, o lume întreagă înțelegea.